Constituția României, vă dau cuvântul. Vă rog. Mulțumesc, domnule președinte al Senatului, domnule președinte al Camerei Deputaților, doamnelor și domnilor parlamentari, doamnelor și domnilor musafiri, m-aș fi adresat și și Guvernului, dar este ocupat. Dar nu-i bai, la ei am fost deja. Sunteți un nou Parlament și mă bucur, chiar mă bucur mult că ați avut răbdare să stați în sală, să mă așteptați și vă mulțumesc pentru primirea foarte frumoasă. Noilor parlamentari și vechilor parlamentari vă doresc deopotrivă succes și un mandat plin de realizări. Aș fi vrut astăzi, în condiții normale, la început de mandat, să vă vorbesc despre lucruri importante pentru România. Aș fi putut să vă vorbesc despre centenar. În 2018 vom sărbători 100 de ani de când există statul român modern. Aș fi putut să vorbesc, poate, despre proiectul de țară. Cu toții, și dumneavoastră, și dumneavoastră, și dumneavoastră, ne dorim, în definitiv, o Românie puternică și prosperă. Cu toții ne dorim ca României să-i meargă mai bine. Dar vremurile nu sunt obișnuite și suntem în plină criză. Sute de mii de români protestează în stradă. Națiunea e în alertă, e vie, e atentă și e foarte nemulțumită. O importantă cercetare sociologică realizată în ultimele 3 zile arată că aproape 80% dintre români consideră că țara merge în direcția greșită. Doamnelor și domnilor, cum s-a ajuns aici, la numai o lună după alegeri? În 11 decembrie, PSD-ul a repurtat o mare victorie. Dar după aceea, doamnelor și domnilor, după aceea, cu o ciudată strategie tip kamikaze, a intrat în coliziune frontală cu o parte însemnată
a societății românești. A promis în campanie ceva și în primele zile s-a apucat de altceva. Pohta ce ați pohtit, grija ce ați avut-o, se vede că nu a fost cea declarată în campanie. Nu prosperitatea poporului român a fost prima prioritate, grija primă a fost să a fost să vă ocupați de dosarele penalilor. Și românii sunt indignați și revoltați. Asta e situația. Unii mulțumiți, unii nemulțumiți. Ce facem, dragilor? Ce facem? Care sunt soluțiile? Care este marja de manevră pentru a ieși din acest impas? Retragerea ordonanței 13 și eventual demiterea chinuită a unui ministru este cu certitudine prea puțin. Alegeri anticipate însă sunt în această fază prea mult. Asta este marja de manevră. Cine trebuie să vină cu soluția? Păi, în mod natural, cel care a creat problema, PSD-ul. Doamnelor și domnilor, președinții celor două camere ați obosit deja. Ghinion. Președinții celor două camere, care nu știu au rămas, încearcă să acrediteze în spațiul public ideea că eu nu aș digera rezultatul votului, ci că eu aș încerca să fac ceva ca să întorc acest rezultat, ci că afirmă în spațiul public că aș dori răsturnarea guvernului legitim. Nu! Fals! Ați câștigat, acum guvernați și legiferați, dar nu oricum. Nu oricum. România are nevoie de un guvern puternic,
nu de un guvern care cu sfială execută ordinele de la partid. România are nevoie de un guvern care lucrează transparent, care guvernează predictibil, la lumina zilei, nu noaptea pe furiș. Legiferați pentru România, dați legi bune pentru România, nu pentru un grup de politicieni cu probleme. Conduceți, cei care ați câștigat alegerile, dar conduceți responsabil. Sunt mari așteptări din partea societății. Lumea v-a votat, fiindcă v-a crezut. Ce ați promis, faceți. Sunt mari așteptări din partea mediului economic. E nevoie de o guvernare și de o legiferare transparentă, predictibilă, sustenabilă. Nu vă bateți joc de România. Suntem într-o situație macroeconomică foarte bună. Nu puneți România în dificultate. Păstrați trendul ascendent. Păstrați creșterea economică. Sunt așteptări mari de la partenerii noștri internaționali. România este o țară stabilă, puternică în regiune. Am luptat, am legiferat și am guvernat timp de mulți ani în așa fel încât România să devină parte puternică din NATO, din Uniunea Europeană. Lumea are mari așteptări de la noi. Să nu-i dezamăgim. Dacă PSD-ul, care a creat această criză, nu o rezolvă urgent, voi convoca, în virtutea atribuțiilor de președinte, consultări la Palatul Cotroceni pentru a vedea care sunt soluțiile posibile. Doamnelor și domnilor, ce fel de națiune vrem să fim? Vrem să fim o națiune puternică, prosperă, o națiune care își construiește un stat de drept și îl respectă, o națiune care se poate mândri cu o justiție independentă, o națiune unde autoritățile colaborează loial, o națiune cu un parlament puternic, o națiune cu un guvern performant, sau vrem să fim o națiune slabă, disprețuită, care pune totul în joc pentru a salva pe câțiva din situații dificile, pe câțiva politicieni din situații dificile. Merită România acest sacrificiu pentru câțiva politicieni? Asta este întrebarea. Acesta este scopul referendumului. O națiune puternică se construiește cu politicieni integri și credibili în vârful statului. Asta
îmi doresc eu pentru România și asta cred își doresc românii. Asta este întrebarea. Ce fel de națiune vrem să fim? Și pentru a afla realmente voința suverană a poporului român, voi convoca acest referendum. Aștept de la Parlament răspunsul la solicitarea mea. Imediat după primirea răspunsului, voi convoca referendumul. Probabil ați urmărit imaginile de la demonstrațiile care au avut loc în ultimele zile, multele demonstrații care au avut loc în ultimele zile. Cea mai mare în București, în Piața Victoriei, dar și în multe alte localități din România, din străinătate. Au fost demonstrații ample în localități unde nu a fost nicio demonstrație la Revoluție. Incredibil. Imaginea aceea splendidă din Piața Victoriei, cu telefoanele iluminate, cred că o știți cu toții. Iată, când politicienii au încercat să ducă democrația în coridoarele întunecate, românii au ieșit în stradă și au readus lumina în procesul democratic. Democrația trebuie ținută vie. Democrația trebuie apărată zi de zi, revigorată. Democrația nu este niciodată de la sine înțeleasă. Și pentru multă democrație este nevoie de multă educație. Și felicit pe părinții care și-au dus copiii în Piața Victoriei pentru o lecție autentică de democrație. Doamnelor și domnilor, să păstrăm așadar democrația vie și țara curată, la propriu și la figurat, pentru generațiile care vin după noi, pentru viitorul României. Vă mulțumesc! Sunt imagini în direct din Parlamentul României, doamnelor și domnilor. L-am ascultat pe președintele României, Klaus Iohannis.
Președintele întâmpinat de Cătălin Predoiu nu a fost întâmpinat de președintele Senatului, Călin Popescu-Tăricianu, și de președintele Camerei Deputaților, Liviu Dragnea. Iată-l pe Claus Iohannis. Să vedem dacă va mai face declarații jurnaliștilor. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine astăzi. Un mesaj pentru strada care este dezbinată, domnule președinte. După ce au făcut cei de la PSD care au plecat din sală, se mai poate ajunge la o înțelegere între cei care sunt împărțiți în două tabere în stradă? Let it be. Parlamentarii Partidului Social-Democrat au părăsit plenul în momentul în care președintele a vorbit, s-a adresat Parlamentului. A fost clipa în care președintele Claus Iohannis i-a întrebat: ați obosit deja? Vom încerca, desigur, să vedem ce au de spus, de ce au plecat din plen, ce anume i-a deranjat atât de mult încât nu au vrut să-l asculte pe președinte. De asemenea, masa guvernului a fost goală. Niciun ministru al României prezent la discursul șefului statului în Parlamentul României. Aș adresa și un mesaj guvernului, dar este ocupat, spune Claus Iohannis. Nu-i bai, la el am fost deja, referindu-se la guvern. Sute de mii de români, a spus Claus Iohannis, protestează în stradă. Națiunea este vie, națiunea este atentă, este în alertă și este foarte nemulțumită. În 11 decembrie, Partidul Social-Democrat a avut o mare victorie, dar după aceea, cu o ciudată strategie tip kamikaze, a intrat în coliziunea frontală cu o parte însemnată a societății românești. Președintele a fost să vă ocupați de dosarele penalilor. În imagini, președintele Senatului, Călin Popescu-Tăricianu, vorbește la telefon, gesticulează, pare agitat, pare nervos. Alături, președintele Camerei Deputaților, Liviu Dragnea, zâmbește, este amuzat de gestul lui Călin Popescu-Tăricianu. Președinții celor două camere nu au vrut să-l întâmpine pe Claus Iohannis la intrarea în Parlamentul României, a făcut-o Cătălin Predoiu. Ce facem, se întreabă președintele, care sunt soluțiile? Retragerea ordonanței 13, controversata ordonanță 13 și demiterea chinuită a unui ministru, se referă firește la ministrul Justiției Florin Iordache, e prea puțin cu certitudine. Alegeri anticipate ar fi prea mult. Claus Iohannis, alături de Cătălin Predoiu, pleacă din Parlamentul României. Nu a vrut să facă declarații suplimentare jurnaliștilor, a avut un mesaj pe care l-a transmis Parlamentului României. Partidul Social-Democrat, care a creat problema, părăsește președintele României Parlamentul. Partidul Social-Democrat, care a creat problema, trebuie să vină cu soluții. Șeful statului discurs așadar în Parlamentul României. Sunt voci care spun că eu aș dori răsturnarea guvernului legitim. Fals. Ați câștigat? E bine, acum trebuie să guvernați, să legiferați, dar nu trebuie să faceți lucrurile acestea oricum. România are nevoie de un guvern care nu execută ordinele de la partid. Lumea v-a votat fiindcă v-a crezut. Faceți ce ați promis. Nu vă bateți joc de România, le spune președintele României, Claus Iohannis, guvernanților, celor aflați la putere. Dacă Partidul Social-Democrat nu rezolvă urgent criza, voi convoca consultări la Cotroceni pentru a găsi soluții. Președintele Camerei Deputaților, Liviu Dragnea, în imagine acum, ceva mai devreme l-am văzut și pe președintele Senatului, Călin Popescu-Tăricianu, vizibil agitat, iritat, vorbea la telefon. Ce fel de națiune vrem să fim, se întreabă Claus Iohannis. Poate găsim un răspuns acum de la președintele Senatului, Călin Popescu-Tăricianu. Vă spun că sunt practic dezamăgit de discursul președintelui, pentru că m-am așteptat și am și spus acest lucru, ca în acest moment de tensiune, în acest moment de criză politică, președintele, cu înțelepciunea de care ar trebui să dea dovadă toți liderii politici și la care am făcut apel
și la partide și la cei care conduc cele mai importante instituții democratice ale statului ar trebui să găsească calea către dialog, de detensionare, pentru că este un interes care e mai presus de interesul partizan. Din discursul președintelui, dincolo de faptul că a arătat ca de foarte multe ori că vine la Parlament și vrea să dea lecții Parlamentului și nu numai lecții, să spună ce să facă, ceea ce este inacceptabil, nici nu a făcut acel discurs la care mă așteptam. Faptul că vorbim de luminițele din Piața Victoriei nu reprezintă soluția pe care românii probabil o așteaptă de detenționarea acestei situații. Eu cred că singura posibilitate pe care o avem și care i-am recomandat-o președintelui este aceea de dialog. Am vorbit de faptul că eu voi iniția un dialog și cu toate instituțiile care au relevanță în domeniul justiției, pentru că justiția nu este un câmp în care să se războiască anumite instituții de forță cu drepturile și libertățile cetățenilor. Noi lucrurile acestea trebuie să le rezolvăm. Apoi, nu pot să nu remarc, stau și mă întreb ce era în capul președintelui când vorbea de oameni integri la conducerea statului. Păi în momentul în care tu însuți ești condamnat pentru modul în care ai obținut niște case, ai o problemă că n-ai restituit cei 300.000 de lei statului pe care i-ai încasat necuvenit. Nu se știe dacă ți-ai plătit impozitele pentru meditații. Poți să vii și să dai lecții Parlamentului sau altora? Mi se pare foarte, foarte nepotrivit. Cred că funcția de președinte presupune o anumită experiență politică, o anumită pregătire pe care, în mod evident, președintele pare să nu o aibă. Vă mulțumesc foarte mult! L-am ascultat așadar pe Călin Popescu-Tăricianu, președintele Senatului.